bine pe canal. Astăzi vreau să vă prezint noua mea trotinetă. Ia uitați! Ia uitați! Ui! Ai! Două foi, două. Și Hai, Marco. Hai, că nu-i nimeni. Știi, Zaira. Ia uite, să bă pe Zaira. Ce faci, Zaira? Ce faci, Zaira? Ce faci, Zaira? Ce faci, Zaira? Hai să văd cum a ieșit. Nu, mă, că nu m-am făcut poză. Nu s-a făcut. Ia uitați. Wow! Și uitați, mă. Uitați, ia uitați. Vedeți, mă? Mă vedeți? Mă vedeți? Vedeți ce se întâmplă, mă, cu mașinile? Uitați-o pe Zaira. Hai, Zaira! Bă! Bă! Nu mă păcăli acum, bă! Bă, nu mă păcăli! Cucuricu! Ia uitați! Cucuricu! Ia uite! Ia uite! Cucuricu! Cucuricu! Ce? Nu! Nu le filmez, mă! Ia uite ce telefon am. Stați, ia uite ce telefon am. Ha? Mami, nu vine găina. Ia uite-ți un pic. Închide poate să nu vină Cocoș aici, că sare pe tine. Și stați. Stați. Un pic. 2000. Ia uitați. Ia uitați ce înseamnă pe TV-ul. Da. Deci, am făcut eu ceva. Deci am sărit pe scaun. Ia. Da. După cum vedeți,
Ma. Am făcut grătar. Da, și da. Voi nu știți că eu am bicicletă. Alții copii n-au bicicletă. Ia uitați. Mami, ia uitați. Pot să merg cu o mână pe bicicletă. Stați. Haideți să mergem cu bicicleta. Mergem cu bicicleta. Nici nu știu să merg cu bicicleta. Și da. Uitați cum se vede după TV-ul. Așa. Uitați. Vedeți? Deci se vede bine. Și na. Vreau să facem episoade dacă voi mai vreți să facem episoade dacă mai vreți voi să facem episoade și da, cam asta a fost episodul nostru de azi. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!